iubitoare, are daruri mici și mici și iubește pe copii. E bătrân și tare bun. Cine este? Așa e, dragii moșuri. Iată că am venit la voi. Iată ne așezăm voi pe șurulele. Și v-am auzit cum ați cântat, cum ați dansat, cum ați recitat poezii. A fost tare, tare bun și frumos. Dar vreau să știu eu, ați ascultat de mami și de tate. Dacă ați ascultat, să ridicați minutele sus, da? Ia să vedem. Ați ascultat? Da. Cine a păpat tot din farfurie? Să ridică minut acum. Da. Da. Cine a dormit la prânz? Să ridice minut acum. Da. Așa. Dar cine nu s-a spălat azi dimineață pe din? Să ridice minut acum. Deci are moșul, sapul, cu peruțul. Stai să luăm, dragul moșul. Ei, verificăm acum. Ia să-i auzim pe părinți. Dragi părinți, au ascultat copiii de dumneavoastră? Da! Dar n-aud mai tare, să le dau cadouri. Da! Așa, dragii moșuri. Da? Moșul mai are ceva, mai are o baghetă magică. Da! Și cu ea o să verificăm dacă copiii au fost cuminți. Ia să vedem. Deci, dacă bagheta înflorește, înseamnă că copiii au fost cuminți. Dacă rămâne la fel, iau sacul și mă duc la alți copii. Așa că, suflăm în baghetă. Ia să suflăm în baghetă. Cu multă cumințenie, da? Tare, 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 tare. Și părinții suflă. 1, 2, 3 și... A venit, nu? A fost cumințeni? Clar că a fost cumințeni. Ia să văd eu ce mai are moșul. Ia să vedem noi ce mai are moșul aici. Ia să vină la moșul 3 copilași, da? 3 copilași obraznici să vină la moșul. Nu vine nimeni? Mă dă cadou cel mai mare, dacă e nu. Nu. Bine. Și cei mai bunici care au fost? Am înțeles. Bun. Bine, ia vină la noi. Avem un băiețel, avem o fetiță. Bine? Bun, veniți voi. Așa. Bine. Nu de așa, da. Ia să vedem voi ce avem noi aici, da? Avem ținetul asta și la fetița asta roșu. Așa. Bun. Asta, sunteți. Așa. Luăm ăsta și îl facem să dispară? Da! Da? Bun, îl punem în palmă. Așa. Bun. Îl luăm și ne introducem în mâna moșului. Hai. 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 Tare, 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 tare. Ia. Ia să vedem. Așa. Și suflăm tot în mână. Op! A dispărut? Așa. Și am văzut din nou. Ați văzut? Să vedem noi și partea albă, da? Așa. Avem ieșata albă. O punem în palma moșului. Și acum, spiritusule, ia. Pune aici. Așa. Așa. Hai, pune și tu. Așa. Și care e ăsta, știu? Așa. Și acum suflăm. A dispărut. Așa, și toate. Bun. Acum mai avem o eșată a unei fetițe. Așa. Bun. Ia. Pune aici. Păi când tare puternic, nu? Cum a zis ea? Așa. Da. Așa, trebuie să mă ating și cu bagheta ta magică. Ai o baghetă magică? Ha, nu-i. Acum atinge cu bagheta magică, din nou. Ce-am găsit? Frumos! Îl aplaudăm pe moșul! Așa, am uitat de stat, nu? Am uitat de stat. Ia, să vedem.
să vină. Ce scrie aici frumos, nu vede. Oh, oh, oh. Lavinia. Nu te șterge, mă.